exercițiu pe care Bogdan îl va efectua astăzi este un exercițiu pentru abdomenul inferior. Atenție, nu este un exercițiu recomandat persoanelor care au probleme cu musculatura lumbară. Ridicăm ușor picioarele, aducând genunchii la piept și împingem cu tălpile în tavan. Coborâm respectând aceeași mișcare, coborâm genunchii și întindem picioarele. Atenție, pe tot parcursul exercițiului, mișcarea trebuie controlată din abdomen. Trecem la cel de-al doilea exercițiu și din alternat ridicăm picioarele spre înainte. Trunchiul rămâne fix, fără balans, mișcarea se realizează numai din abdomen. Următorul exercițiu pentru abdomenul inferior, tot din alternat, trunchiul rămâne fix, efectuăm mișcări similare mersului pe bicicletă pedalatului, de la stânga la dreapta și invers. Am ajuns, iată, și la ultimul exercițiu de astăzi, un exercițiu care implică pe lângă abdomen mult mai multe grupe musculare. Așadar, din stând în izometrie pe coate și pe vârfurile picioarelor, aducem genunchiul lateral stânga-dreapta, menținând bazinul fix și controlând mișcarea din abdomen.